Elisabetta Preziosa din Italia, ultima concurentă la bârnă. Să vedem dacă va reuși să modifice clasamentul de până acum. Și totodată să se stăpânească. Să ai bătăria de a aduce exerciții până la capăt. Da, e destul de dificil să fii și prima și ultima. Foarte sigură până acum. De altfel s-a văzut de cum a început exercițiul cu acel cuib făcut foarte ușor. Ei, aici prima ezitare. Da, destul de mare această ezitare. A fost cloș la cap sau cloș? Da, cloș la cap. Dai în loc înainte. Da. Flick salt înapoi pe un picior. Pirueta, ce piruetă dificilă. Greșeală majoră. Totuși bine că n-are atât. Ce legătură frumoasă. Da, primește o bonificație pentru eleganță, pot spune. Ce a avut o... A fost o Danilova laterală, da, cu aterizare pe un picior și apoi cu celălalt picior cu direct cumpănă, o cumpănă spre înainte. Cumpănă, da, vertical. Coborâre, dublu înapoi grupat. În sfârșit un zâmbet mare pe fața Elisabetei Preziosa, dar nu cred că o să o bată pe Julie Croquet. Nici eu nu cred, a avut câteva elemente dificile, însă a greșit la ele. În orice caz, campioana europeană la acest aparat, Anna Dementieva, care obține al doilea aur și cel puțin una dintre italieni ce este pe podium, cel mai probabil locul 2 obținut de Carlota Ferlito. Anna Dementieva, 2 medalii de aur la acest concurs. Poate că o să o egaleze Sandra Izbașa la numărul de medalii de aur. Va mai sta puțin în suspans. Va urma o finală masculină. Da, iată și pe Carlota Ferlito încurajându-și cu echipiera în timpul exercițiului. Coborârea dublu salt înapoi grupat, terminat un pic cam jos, dar totuși decent. Campioana europeană, noua campioană europeană la bârnă este Anna Dementieva. Luăm o mică pauză comercială. Totuși, hai să stăm să vedem nota Elisabetei Preziosa, după care luăm o pauză comercială foarte mică. Asta ca să știm exact care este clasamentul. Dementieva probabil locul 1, Carlota Ferlito probabil locul 2 și rămâne de văzut cine este pe 3. Da, Preziosa ia 14.325 și o detronează, o dă jos de pe podium pe Julie Croquet. Așadar, acesta este clasamentul la bârnă. Pauza comercială promisă, revenim imediat.